Treci în coașe, mă! Salutare la toți și bine vă regăsesc la un nou video. Astăzi vă povestim cum am postat piesa Frații Bombă. Și acum dau eu peste cap. Ui! Da, n-ați văzut, așa. Bun. Și vă povestim acum cum filmăm piesa Frații Bombă. Și o să facem în timp ce se pune muzica. Și acum o să-i dăm drumul. Frații Bombă, frații Bombă. Frații Bombă, frații Și Bombă, noi, frații ia uitați. Bombă, frații Bombă, frații Bombă, frații Bombă. Explodează bomba. Și noi dansăm. Explodează bomba. Ce ne facem? Ce ne Facem bombă. Bombă prin pe stradă, toată lumea intră pe YouTube pe Frații Bombă. Frații Bombă, Frații Bombă, frații Bombă, frații Bombă, frații Bombă, frații Bombă. E bomba, explodează bomba. Ce... Oh! Așa, bun. Și... Bă, facem așa să scap și să revii tu, da? Da. Așa, bun. Da, și cum v-am zis. Da, și cum v-am zis, că am postat